vă propun acum un subiect tare frumos, profund și sensibil. Vorbim despre iertare. Și de obicei ne aducem aminte de iertare cam când vin sărbătorile. Acum, uite că se apropie Crăciunul și atunci automat ne gândim că trebuie să fim mai buni, mai miloși și așa mai departe. Ei bine, eu cred că acest deziderat așa să fim mai îngăduitori cu noi, să învățăm să ne iertăm greșelile, dar să învățăm să iertăm și greșelile celorlalți, ar trebui să fie acolo pe primul loc în viața noastră și vreau să povestim mai multe despre cum putem face acest lucru și ce beneficii ne aduce cu draga noastră prietenă Cristina Maria Cojocariu. Este acolo conectată cu noi prin Skype și de-abia aștept să povestim mai multe. Bine te-am găsit, Cris! Bună, dragă Dana, și bine ne-am găsit! Și să fim buni cu noi în primul rând, în fiecare zi. Asta este foarte important! Trebuie să amuțim acolo vocea critică, că sunt perioade, știi? Când ni se pare nouă că ar fi cazul să fim și ne mai aducem aminte, dar e foarte important să începem cu noi. Din nou, ne întoarcem la noi, cum subliniem noi în fiecare ediție când ne întâlnim. Okay. O să trec foarte repede prin tot, că din nou subiectul e unul stufos, după cum alegem noi, foarte sensibil, cum ai spus și tu, și foarte important. De ce? Pentru că ne impactează din nou toate zonele vieții. În primul rând, aș vrea să povestim puțin de ce apare zona asta de neiertare și de ce nu reușim să iertăm, să mergem mai departe, să lăsăm lucrurile din trecut în trecut. O să povestim de ce pierdem dacă nu o facem, ce beneficii avem și, bineînțeles, soluții practice pe care cei care ne ascultă să le poată pune la treabă imediat și foarte ușor. Vreau să povestim în primul rând cum începem procesul de iertare. Cam care ar fi așa prima cărămidă pe care o așezăm acolo? Prima cărămidă pornește de la a înțelege ce traumă din noi a generat partea de neiertare și a menținut-o. De ce? Pentru că partea de neiertare, fie că vorbim de neiertarea noastră de sine, fie că vorbim de neiertarea celorlalți, are legătură cu niște butoane cu arc stricat, cum le numesc eu. Niște traume ale noastre, de obicei vorbim de trădare, de respingere, de abandon. Cineva a făcut ceva care pe mine m-a afectat și n-am putut să trec peste, da? Ce înseamnă? Înseamnă că eu nu mi-am integrat trauma respectivă și nu am reușit să o procesez. Și atunci trebuie să încep din punctul în care înțeleg ce anume a declanșat în mine și reacție la ce este neiertarea mea. Celălalt m-a trădat, am suferit pentru că am fost respinsă, n-am înțeles ce s-a întâmplat acolo, ăla este primul pas. Ce vreau eu să subliniez, totuși, apropo că am diferențiat partea de iertare de sine și iertarea celorlalți, e un adevăr destul de dureros așa pe care l-am descoperit, că de cele mai multe ori atunci când nu iertăm pe ceilalți, nu este despre ceilalți. Nu doar că este reacția mea, dar în practică atunci când eu nu-l iert pe celălalt, nu mă iert pe mine. Nu iert faptul că eu am luat decizia, eu m-am lăsat într-o situație, eu n-am văzut sau n-am făcut niște lucruri. Da, uite, vreau să te întreb pentru că mă gândesc că sunt mai multe, nu pot să spun grade de iertare, că e impropriu spus, dar sunt mai multe situații care ți se pot întâmpla în viață și, ok, ai făcut tu o greșeală, dar și ești foarte critic cu tine și clar, spui, bă, eu nu pot să mă iert, că uite ce am făcut, uite că am dat-o în bară și așa mai departe, dar sunt momente în care alții te rănesc, da? Și aici știi prea bune că sunt foarte multe exemple, ne gândim de la abandon, la părinți care nu-și mai văd copii, nu-i mai interesează de ei, etc., etc. Întrebarea este cum facem când vorbim despre lucruri atât de profunde, să găsim în noi resursele să îi iertăm, adică să înțeleg cumva de ce a ales să facă asta, de ce a ales să mă părăsească pe mine ca și copii și așa mai departe. Da, multe lucruri, deci un pas este să încercăm să înțelegem și să ne punem și în papucii celuilalt. Da? Asta este un pas care ajută, pentru că de multe ori înțelegem că poate persoana respectivă atât a știut, atât a putut, atât a avut resursele. Și o să ne fie mai simplu, pentru că să reușim să nu mai luăm lucrurile personal. De multe ori când nu iertăm pe ceilalți, noi am luat lucrurile foarte personal și credem că celălalt a vrut să ne facă rău, a făcut ceva în mod hotărât, specific, cât să ne rănească pe noi. Și de cele mai multe ori, știți vorba aceea, cu drumul spre iad e pavat cu bune intenții, celălalt
a avut niște bune intenții. Fie că au avut legătură cu noi, fie că au avut legătură cu ceea ce credea persoana respectivă că e mai bine pentru ea sau el, da? Persoana respectivă n-a făcut-o în mod specific ca să ne rănească pe noi. A făcut pentru că atât putea sau că aia îi se părea bine la momentul respectiv, cu resursele pe care le avea. Și asta ar putea să ne ajute la partea de integrare. Pe de altă parte, e foarte important să ne aducem aminte că fiecare dintre noi venim în viața asta ca să învățăm niște lecții. Și de cele mai multe ori, din păcate, nu le învățăm la modul drăguț. Le învățăm în moduri destul de ciufulite, așa. Și atunci, ce e foarte important, ok, ceva s-a întâmplat, ceva s-a petrecut în trecut, ok, și am suferit. Bun, dacă eu nu-mi iau lecția, voi repeta tiparul. Deci nu doar că rămân blocat acolo, dar mai generez niște consecințe și mai atrag niște situații de tipul ăla. De ce? Pentru că scopul era ca eu să învăț. Nu ne pedepsește nimeni, nici universul, nici ceilalți oameni. Realitatea e că nimeni nu ne pedepsește, ci pur și simplu sunt uneori instrumente un pic mai neplăcute de evoluție. Asta este important și este o reașezare, da? De ce? Pentru că dacă noi dăm lucrurilor un alt înțeles decât l-am văzut inițial, ajungem să integrăm mult mai ușor. Dacă eu consider inițial că X mi-a făcut rău, că este un om rău și de-aia mi-a făcut rău, da? Nu o să mă ajute nici să-l iert pe celălalt, eventual nici să mă iert pe mine că am rămas în situația aia, pentru că până la urmă suntem, mai ales în cazul adulților vorbesc, dar nu vorbesc de cazurile cu copii și alte situații mult mai speciale și care din perspectiva mea sunt karmice în general, ci vorbim de adultul care are capacitatea de a alege. Bun, dacă eu înțeleg că omul ăla atât a putut, că omul ăla nu avea alte informații, că omul ăla așa a considerat că face bine, o să-mi fie mult mai ușor, unul, să mă iert pe mine, că mi-am dat voie să fiu acolo și să rămân acolo, pentru că atât puteam și eu în momentul ăla, că cealaltă persoană a putut cât a putut și a făcut ce a considerat mai bine și pe de altă parte, luându-mi lecția, nu mai sunt nevoit să repet situațiile. Deci iertarea în practică, dacă o corelez cu lecția, mă ajută să merg mai departe fără să repet niște tipare dureroase. Pentru că, până la urmă, totul e la noi. Da? Eu, adult, aleg, chiar dacă nu-mi dau seama și poate m-am pus în rolul de victimă, dar eu aleg să rămân acolo, dintr-un motiv sau altul. Și atunci, ce e important, dacă eu nu-mi găsesc resursele în mine, poate nu le văd în momentul ăla, cere ajutorul. Cere ajutorul cuiva care poate să vadă din afară și nu cineva care neapărat să vină să te critique pe tine sau să critique cealaltă persoană implicată sau celelalte persoane, pentru că asta nu ajută pe nimeni. Cere ajutorul cuiva care poate să vadă lucrurile din afară pe cât posibil obiectiv, poate un specialist care ar putea să fie mai detașat și care să-ți dea niște soluții constructive ca să-ți regăsești puterea. Pentru că dacă eu îmi regăsesc puterea, toți o avem. Asta e foarte fain, asta este... Mie mi se pare că este unul dintre cele mai importante lucruri în viața asta, să ne dăm seama că fiecare dintre noi avem putere. Fiecare dintre noi avem atât de multe daruri și pe care ar fi fabulos să învățăm să le accesăm și să le folosim. Și dacă facem asta, putem să mergem mai departe. Nu mai repetăm tipare, pentru că acum ajungem în partea aia. De ce câștig dacă nu mai fac? În primul rând, nu mai pierd energie. Pentru că dacă eu îmi pun energia în a nu mă ierta pe mine, în a mă critica, în a mi se părea că nu sunt destul de bun, niciodată nu sunt destul de X și Y și Z, da? Asta este tot o formă de neiertare, care vine din ce? Din comparație. Mă așteptam, așteptările mele erau aici și eu am făcut aici, până la nivelul ăsta. Tot ce e zona asta între, eu mă cert pentru ea și atunci nu mă iert, de ce n-am făcut mai bine? Acolo se pierde energie și noi toți avem nevoie de energie pentru că avem un rezervor din care tot consumăm, pe chestii constructive sau pe chestii de tipul ăsta. De ce n-ai făcut aia? De ce ai făcut aia la altă? Cristina, dar uite, vreau să te întreb ce facem dacă nu putem ierta din orgoliu. Știi cum se spune? Cine eu? Să-l iert eu pe respectivul? Da, de ce să-l iert eu? Să vină el la mine.
Da, din păcate, orgoliul este o barieră foarte puternică și, în primul rând, va trebui să lucrăm partea de orgoliu, da? Partea de ego, care ne spune că eu sunt îndreptățit să și celălalt a greșit. Acum, eu la... legat de aspectul ăsta, am întotdeauna o întrebare. Ok, mă face fericit, vreau să fiu fericit sau vreau să am dreptate? Pentru că, vorba aceea, murim cu dreptatea de gât câteodată. Dar asta vreau? Asta vreau? Eu tot timpul mă întreb și asta le recomand și celorlalți, fie că vorbim de informații la care se expun, gânduri, inclusiv emisiuni, cărți, oameni cu care vorbesc. Și eu întreb așa, mă ajută sau nu mă ajută? Acum, ca cu să fac o glumă, Cristina, eu vreau să am și dreptate să fiu și fericită. Ok, așteptăm rețeta, pentru că în unele situații nu prea merge. În unele merge, dar în cele în care sunt conflicte, de obicei e nevoie să alegem. Și inclusiv când nu alegem, cred că am mai povestit asta, faptul că nu alegem este o alegere în sine. Dacă eu rămân cu varianta de vreau să am dreptate, da? În primul rând ar trebui să-mi lucrez la mine rana de nedreptate. Uh-huh. Eram sigură că acolo trebuie să insistăm. Da. Da, acolo trebuie să insistăm și nu știu cât timp mai avem ca să pot să vă nu dau mai avem, și... măi, Cristina, că uite, toate lucrurile bune sunt ca ciocolata, că se termină așa rapid. Wow, bun, atunci un minuțel, dacă da, putem. Da. Aș vrea să folosim în luna aceasta, că de asta am și ales tema iertării de sine, pentru că este o conjunctură care ne ajută și foarte favorabilă, în sud-est. Ce înseamnă? Înseamnă că stau cu spatele la sud-est. Așa, număr 64 la 1 cu ochii închiși, așa cum ne-am obișnuit, și după care pot face niște afirmații care să mă sprijine în ce? În acceptarea propriilor limitări și imperfecțiuni, ca să mă iert pe mine. Deci tema principală pe direcția asta până pe 6 decembrie este iertarea de sine. Și odată pot să-mi lucrez faptul că am niște limitări și că am acționat sau am fost imperfect în niște situații. Pot să mă detașez mai ușor de blocajele din trecut, pot să dau drumul la ce este vechi și să las loc pentru nou și pot să mă vindec pe partea emoțională mult mai ușor. Uh-huh. Facem asta zilnic, preferabil. O să pun pe canalul meu de YouTube și o meditație pe tema asta ca să ajut cumva în partea de ghidare. E un proces care ne ia 3 minute pe zi și care poate să schimbe foarte mult. Dar important, ca în orice, este să facem, că dacă nu facem, nu se întâmplă. Așa este, Cristina, o să ne uităm și noi pe canal și o să facem și noi acest lucru și îți mulțumim tare mult. De fiecare dată este o plăcere să povestim și te mai așteptăm cu mare, mare drag aici, între prieteni. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, vă îmbrățișez cu drag și pe foarte curând. Mulțumesc! Mulțumim frumos, Cristina!